Când ați vedea România, să spunem, capabilă de următorul scenariu, una din cele două mari forțe, PSD, PC, UNPR sau Alianța, da, să susțină un candidat maghiar la președinție? Nu știu, nu m-am gândit la acest lucru. Eu cred că așa cum societatea românească în bine s-a schimbat mult și mă gândesc la mentalitate și cum se raportează la problemele etnice, această schimbare va continua. Și la un moment dat probabil că nu va mai conta dacă un candidat e maghiar sau e român, va conta viziunea, seriozitatea și proiectul. Proiectul politic, proiectul pentru România. Nu se va întâmpla mâine. Această transformare a societății românești, care ține seama și de transformările din Europa, fără îndoială, nu ar fi mai bine reprezentată de un președinte aparținând unei minorități, începând în această toamnă? Nu știu, nu-mi dau seama. Eu, sincer, în acest moment am dubii că în 2014 românii vor vota un alt etnic decât de etnie română. Indiferent că vorbim de... Credeți că e prea devreme? Prea devreme, eu așa cred, dar poate că este perspectiva unui maghiar și greșesc. Nu spun că am argumente solide, am cercetare, am sondaje, nu. E doar un simț. Asta nu înseamnă că orice candidat care urmează să vină în acest an, în această competiție, nu va avea calitățile necesare de a fi președintele României. Dar mentalitatea încă, zic eu, nu s-a schimbat destul de mult.